Buongiorno ragazzi, como estați? Eu sunt Pablito și astăzi degustăm dulciuri din Austria. În seria voastră preferată cu degustăm dulciuri din Austria. Astăzi degustăm dulciuri din Austria, după cum v-am spus deja. Mulțumim tare mult, Antonia, pentru acest pachet. Ia uitați, avem dulciuri din Austria. Stau de 3 zile la mine în cameră pe parchet și de 3 zile rezist ispitei, știi? Și trebuia neapărat să fac cât mai repede episodul ăsta. Să desfacem dulciurile, să le punem aici, să le vedeți și voi, dragilor. Cam așa arată dulciurile din Austria, dragilor. Le vom pune pe toate aici într-o parte și ne pregătim să începem. Dar înainte să începem, nu uitați ca de fiecare dată mare like acest episod. Și dacă încă nu sunteți abonați, v-aș ruga tare mult să vă abonați la acest minunat, extraordinar canal. Pentru că depun un efort foarte mare, nici nu știți cum mă sacrific ca să mănânc chestiile astea. Ah, ce-mi plac episodele astea. Da, vom desface aceste chipsuri. De ce ele? Primele? Pentru că ele sunt sărate și normal că o să începem cu sărat prima dată, nu-i așa? Și pentru că, mă rog, pe astea am pus ochii de când am primit pachetul, așa că deschidem chipsuri. Airpack, Kelly's, chipsuri Kelly's din Austria, așa arată chipsurile Kelly's din Austria. Puteți să vedeți că au și streagul austriac undeva aici. Mă rog, sau e Lituania, dar e austriac, cu siguranță, e austriac. Bun, haideți să desfacem chipsurile, să le... Vai de când am mai mâncat chipsul. Cred că de la ultimul episod cu degust dulciu din Polonia. Chipsurile alea cu aroma de praz, groaznic. Astea sunt cu sare, simple. Prea multă sare. Nu este o diferență față de ce avem noi. Foarte sărate, dar am impresia că sunt un pic mai bine coapte, mai bine rumenite. Nu vreau să fac acum pe snobul să zic că chipsurile din Austria nu se compară cu cele din România. E cam aceeași chestie, dar un pic mai bine rumenite. Mergem mai departe, nu știu ce să aleg. Să mergem tot pe ideea de sărat. Ok, mergem tot pe ideea de sărat. Avem aceste chipsuri cu alune, cremă de alune în ele. Chipsuri, sticks-uri, nu chipsuri. Nu știu, în poză arată că se scurge cremă de alune din ele. Adică nu știu care e faza. Sunt destul de groase, sărate, nu par a fi. Tată, așa că e unt de arahid de mijlocul sticks-ului. Deci nu vine să cred că de bună chestia asta. În viața mea n-am mâncat așa ceva. Deci sunt sticks-uri și în mijlocul lor au unt de arahide. Deci ceva mai bun decât asta nu există. Dacă mergeți în Austria, neapărat luați așa ceva. Băi, sunt geniale. N-am mai văzut așa ceva. Mergem mai departe cu minunatul nostru turneu. Avem aici 5 prăjiturele. Nu o să le deschid pe toate, evident, o să deschid doar una. E un fel de biscuițel cu cremă de ciocolată și alune, nu știu, ceva de genul ăla. Mie îmi plac alunele și îmi place și ciocolata. E clar că o să fie bun de tot. Ce sexy arată, băiatule. Nu pot să cred. E napolitană, nu e biscuițel. Napolitană cu cremă de alune și ciocolată. Deci nu te cred așa ceva, e genială! Din păcate o să trebuiască să mă sacrific și să o mănânc pe toată. Că nu vreau să fac mizerie sau risipă sau ceva și mai târziu se strică dacă o mănânc mai târziu. Tot din seria napolitanilor cu alune. Am impresia că am mai mâncat undeva napolitane de genul ăsta. Ori într-un episod de genul ăsta și au fost din Germania. Bine, până la urmă sunt țări învecinate, ori nu mai știu, dar am impresia că am mai mâncat
Știu că mulți dintre voi sunteți pe fază, așa că imediat o să descoperiți voi din ce țară. Așa că dacă cineva își mai amintește, chiar sunt curios, din Germania, cred că le desfacem, nu e nimic, zici că sunt magician, n-am niciun secret, n-am as în mânecă. Da, cam așa arată, o să fac un pic de mizerie că n-am ce să fac. Sunt simpluțe, sunt dreptunghiulare, o să mușc din două deodată. Și evident că sunt bune. Bine, alea sunt... Opa. Alea cu tortina, alea... Sunt mai bune. Da, sunt bune și astea. Astea atât că nu sunt atât de bine învelite în ciocolata. Și astea sunt într-adevăr mai moi. Mai fragede. Dar cred că dacă vreodată ai nevoie ca ceva să țină de foame, astea țin de foame mult mai mult. Nu sunt foarte dulci, sunt acceptabile. O să beau o gurită de apă. Dacă mai am. Avem o sticlă de apă pe undeva. Ce bună este apa! Avem în continuare ceea ce se numește vitaminii... Deci. Vitamin C. Frit. Ceva de portocale. Nu știu ce ar trebui să fie asta. N-am mai văzut așa ceva decât când mai mergeam eu în Austria, în tinerețile mele, când mă recurtau ăștia în Imperiu, în... Ok, e guma asta? Frit din Austria? Ok, e ciudat ce e asta. Cred că e caramelă. La cum s-a lipit de dinte, e caramelă 100%. E bună, numai că odată ce desfaci asta trebuie să mănânci tot. Na, nu e foarte dulce, poți mânca tot, dar e ciudat ambalajul, dar e interesant. Îmi place, mă așteptam să fie o napoletană cu gust de portocale. Deci asta ar fi foarte ciudat, nu-mi plac dulciurile cu gust de citrice, adică ori e dulce, ori e acru. Și apropo de acru, am aici ceva ce cred că o să-mi pună capăt zilelor. Se numește sport gumi. Dacă faci sport și vrei să mănânci gumă, la astea apelezi, presupun, nu știu ce e aici. Par a fi sărate. Sper că-i sare de aia. Aoleu, ce hu-hu-hu-hu. Miros foarte urât. O să iau unul. O să-l iau pe ăsta și o să-l bag în guriță. Ce fruct o fi ăsta, nu știu. E dulce la început, după care devine acru. Au pe ele un fel de zahăr de la dulce acrișor, știți voi. E jeleu, nu e gumă. Are un fel de gust de tutti frutti. Sunt curios dacă și ăsta are la fel, că toate miros la fel. Cred că doar culoarea diferă. Același gust diferă culoarea. Nu înțeleg de ce le zice sport gumi. Nu înțeleg de ce miros atât de dubios. Dar ele nu sunt chiar. Adică dacă aș intra într-un magazin austriac, n-ar fi asta prima mea opțiune. Cu siguranță astea în materie de caramele, jeleuri sunt mult mai ok, dar nu sunt rele. Sunt ok, ciudate. Probabil e un fel de... De astea, de dopaj pentru sportiv. Poate pot să dau două ture de oraș acum dacă am mâncat. Nu știu. Mergem, mai avem două chestii. Avem bilele lui Mozart, cum s-ar spune. Adică ciocolată cu extract de Mozart. Sau, na, nu știu. E, o să fie interesant. Arată foarte bine. Deci,
Vom extrage o bilă, n-o să ne uităm, cu siguranță toate au același gust, așa că, da? Sau ăsta e Mozart? Scrie undeva. Da, 7 Ecte Salzburgen. Mozart Kugeln. Da, e Mozart de la firma Mirabel. Mi-a venit acum să râg din niște portocale. E, deci, astea sunt chimicale, tată, că astea mi-au venit primele. Stau acolo și mă uit, mie-mi e foame un pic acum, știi? Stixurile alea cu unde arahide, mamă! Deci, ok, hai să ridic ăsta. E o bomboană normală de ciocolată, o să mușc la mijloc din ea, sper să nu curgă lichior sau ceva. Nu știu ce are acolo în mijloc. Că eu simt doar gust de ciocolată, sunt mai multe straturi de ciocolată, caramel, marțipan. E marțipan în mijloc. Nu mă omor după marțipan, dar ăsta e acceptabil, nu e greu. Se simte, e subtil, se simte ciocolata, se simte un pic de caramel, dar foarte puțin. Poate nici n-are, dar l-am inventat eu. Are vreo 2-3 straturi de ciocolată și îmi place că nu e foarte dulce. Adică e foarte, foarte ok. Bun. Mergem la ultimul produs de astăzi și ăsta îmi făcea cu ochiul cel mai tare. Sunt un fel de pernițe umplute cu rodie. Ceva, nu știu, arată genial. Hai să le desfacem. Ce tare! Așa arată, cât de simplu. Fiți atenți. Nu, sunt toate la fel, sunt 12 bucăți de astea. Adică nu e... Cât de tare! Adică e suficient că au făcut cutia așa. Nu s-au obosit să branduiască toate chestiile astea. Bine, probabil ajungea un singur ambalaj pentru toate astea ca să nu consumăm atâta plastic. Dar e ok în cazul în care, nu știu, vrei să iei doar o bucățică de asta undeva cu tine și să mănânci doar o bucățică, deși, na, în fine. E foarte tare. E foarte, foarte tare. Nu știu dacă vă amintiți cornul și laptele care ați prins ăla din liceu. Nu știu dacă se mai dă corn acum. Când eram eu se dădea și puteai să dai găuri în pereți cu cornurile alea, atât de tare erau. Și asta e foarte tare. Aoleu! Mamă! Mă, sunt expirate sau care e problema? Unde expiră? Când expiră? Nu știu, dar e și foarte tare. Nici nu se simte aroma aia de rodie. E și dulce și untos. Și are gust cumva vechi. E ciudat. Chestii de genul ăsta cred că de la Boromir avem în România. Și sunt unele cu aromă de prune, cu aromă de mere. Și cred că sunt și de post unele. Frage de alea. Asta nu, asta e foarte tare. Și aroma de rodie nu se simte. Bun, am lăsat alea la urmă că m-am gândit că sunt bune, dar nu vă cumpărați așa ceva dacă mergeți în Austria. În schimb, cumpărați-vă Mozart, cumpărați-vă tortina de astea, sunt incredibil de bune. Napolitanele astea, stați să le iau pe astea, să vi-l arăt că alea sunt desfăcute și o să curgă. Chipsuri, mă rog, le-ați văzut, sunt chipsuri normale, nimic ieșit din comun, dar bă băiatule, astea, vă rog din inimioară, dacă mergeți în Austria, de astea cumpărați-vă, pentru că sunt foarte bune. Stixuri cu unde arahide la mijloc. O nebunie. N-ai cum tețatul de așa ceva. Da, am mâncat și bine, mi-am luat și prânzul. Dragilor, cam asta a fost episodul, mulțumesc tare mult dacă v-ați uitat împreună cu mine la această mică degustare de dulciuri din Austria, dulciuri și snacks-uri. Eu am fost Paul, nu uitați să mă urmăriți pe Instagram, unde puteți să vorbiți cu mine, să-mi spuneți dacă vreți să-mi trimiteți dintr-o anumită țară care n-a mai fost, care nu a mai fost, uitați-vă în playlist, uitați-vă și la celelalte de episoade dacă sunteți curioși cumva. Și să-mi trimiteți dintr-o anumită țară dacă vreți, sigur, nu e nicio problemă.
Mulțumesc că pentru aceste pachete. Mulțumesc tuturor celor care mă susțin trimițându-mi pachete sau care mă susțin cu tot felul de donații, fie pe Patreon, fie pe live-urile de pe Twitch. Și nu uitați să dați un subscribe. Mai am și un canal secundar unde nu postez dulciuri, dar postez chestii interesante. Puteți să mă urmăriți și acolo. Eu am fost Paul. Până data viitoare, nu uitați, auf Wiedersehen. V-ați prins pentru că Austria și am încercat să fiu amuzant. Oricum, sănătoși să fim. Că diabetul vine. Thank you.